Cel care ești prezent în această dimineață aici, n-ai cum să nu-ți aduci aminte în ziua în care ai făcut și tu la fel ca Elise. În 92, mi-aduc aminte bine, că era o vreme când erau foarte frig. Și atunci am intrat în apa botezului. Mi-amintesc cu bucurie de ziua aceea, pentru că cea mai importantă zi din viața mea a fost ziua aceea. Pentru că mi-a îndreptat privirile către cer. Gândește-te și tu în această dimineață, că într-o zi ca aceasta ai făcut-o și tu și n-ai făcut un legământ cu mine sau cu unul dintre oameni, ci ai făcut un legământ cu Hristos. Sfatul meu pentru tine și pentru Elisei și pentru Daniel în această dimineață, să țină legământul acesta cât vor trăi până când va veni Domnul, slăvit să fie Dumnezeu. Elisei, te întreb, înaintea cerului, înaintea martorilor văzuți și nevăzuți, din dragoste faci legământul acesta cu Domnul? Da, din dragoste. Da, din dragoste fac. Slăvit să fie Domnul. Până când vrei să faci acest legământ cu Hristos, cu Domnul? Toată viața. Toată viața Lui. El astăzi a semnat un certificat nou, un contract, dacă vreți, cu Hristos, cu Dumnezeu, că El va urma toată viața, slăvit să fie Domnul. Și noi, ca slujitori, pe mărturia Lui, îl botezăm în numele Tatălui și al Fiului și al Duhului Sfânt. Amin. Haine albe-i nevei îmbrăcat, Iisuse, când vom fi la nunta ta, atunci pe nume când ne vei chema, o veșnicie în cer îți vom cânta. Haine albe-i nevei îmbrăcat, Iisuse, când vom fi la nunta ta, atunci pe nume când ne vei chema, o veșnicie în cer îți vom cânta. Slăvit să fie Domnul! E sărbătoare, spunea poetul cântării. E o zi măreață. Mulți dintre noi în această dimineață avem lacrimi pe față de bucurie. Și mă uit la Cornel și la Lidia, mă uit la fratele nostru, Laurențiu, la familia lui, că varsă lacrimi de bucurie. Spunea rugăciunea lui Cornel că a așteptat vremea aceasta. Daniel, știi ceva? Tatăl tău în această zi ți-a dat cel mai frumos cadou. Nu ți-a dat nicio mașină de performanță. Nu ți-a dat nici o sumă considerabilă de bani. Știți despre ce ți-l-a dat? Aleluia. Pe Hristos. Cel care poate să schimbe viața ta. Urmează învățăturile tatălui tău. Și trăiește frumos cu Dumnezeu. Dumnezeu să te binecuvinteze. Văd în tine un tânăr cu performanță. Un tânăr care poate să slujească pe Dumnezeu din toată inima. Așa mi-arată Duhul Sfânt în această zi. Slăvit să fie Dumnezeu. Nu la voia întâmplării am ales așa. Elisei și Daniel. Aduceți-vă aminte că în Biblie este scris de doi tineri, Elisei și Daniel, care și-au dedicat viața în mâna lui Hristos. Daniel, te întreb înaintea cerurilor, înaintea martorilor văzuți și nevăzuți, din dragoste vrei să faci legământ cu Domnul în această zi? Din dragoste. Slăvit să fie Domnul! Până când vrei să-L urmezi pe Hristos? Toată viața. Toată viața vrea să-L urmeze pe Hristos.
Noi ca slujitori pe mărturia ta te botezăm în numele Tatălui, în numele Fiului și în numele Duhului Sfânt. Amin. Astăzi este ziua când tărește bine, vezi cum stai cu Dumnezeu. Dacă ai uleiul ca de la țiplină, te ridică dragul meu. Haina ție încinsă, hai încălță mintea, Duhul adevărului. Că salute zare, nu te scumut mare, care prevestesc. Vine Iisus, vine Iisus, mai e puțin și zice pe-ntre plin. Vine Iisus, vine Iisus și vom zbura spre cer senin. Vine Iisus, vine Iisus, mai e puțin și zice pe-ntre plin. Vine Iisus, vine, vine Iisus și vom zbura spre cer senin. Domnul îți vorbește, azi se pregătește, ceasul este pe sfârșit. Stai în rugăciune, jertfe fapte bune, să fii aur curățit. Strânge în hambare lacrimi și sudoare, ce-ai luptat pentru Iisus. Când se aude în zare noapte zgomot mare, care prevestesc. Vine Iisus, vine Iisus, mai e, mai e puțin și zice-mă de plin. Vine Iisus, vine Iisus și vom zbura spre cer să vin. Vine Iisus, vine, vine Iisus, mai e, mai e puțin și zice-mă de plin. Vine Iisus, vine, vine Iisus și vom zbura spre cer să vin. Glorie Domnului și mărire Lui! Vreau să ne plecăm capul și vreau să mă rog pentru mâncarea care se va pune, fiindcă nu vom avea timp.